Bine, bravo, bravo. Bravo, Tio! Cabra, mai atent! Ia-o, ia-l pe la becul! Fii mă atent la preloi, Tudore. Mai departe, dreapta! Caute lângă tine, mai repede! Du-te! Du-te! Mai repede, Tudore, din preluare! Unde-te, vă dai cu las, du-te, mă! Bravo, Lucas! Ieși afară! Toma, te-am luat ceva! You say this? Why you say this? Why you always say that? Small pass, Boogie, help him, Book! Small pass! Faster! Rush, Book, Book! Hai, Austin! Mă scuzați că n-am apucat să filmez, mă uitam în... Bravo, Austin! 7. Hai, Tio! 5. Nice. Theo! Stop megging! It's okay. He's getting megged. Faul! Faul! Dați-și un faul! Păi ce can? Ești la un metru, dă-și mie măcar un faul! E 10-1! Hai, ai văzut pe ăla că n-are apărător, dar faul tu nu-l vezi! Păi dă faul și mă liniștesc! E ultima repriză. Păi e 5-6-1, dă faul! Păi e faul! Decide bine dacă decizi! Așa faceți mereu! Îi vedeți pe ăștia că străini nu dați nimic! Da, domnul antrenor, nu știu ce. Lasă! Coach is completely right. Coach is right. Patrick kicked the ball and then the player ran into his foot. Offside, nu vezi faul, nu vezi nimic! And then when they took the free kick, offside by Miles, he's in the box before the kick. Calmați o dată, vă rog frumos! Calmați, vă rog frumos, te dai să face, că așa face la fiecare meci. Da, așa face la fiecare la început. Nu mai comentați, 6-1, nu dați nici faul, nici o să nu dați nimic. Dai din cap, ca și cum tot ai dreptate. Ăsta a luat jucătorul Meci de meci. Nu vă zic niciodată nimic, dar tot timpul faceți numai invers. Ăsta a luat pe jucătorul primul, pe urmă mingea. Noi am luat mingea, pe urmă jucătorul, e foul, pe urmă e offside și e gol pentru ei. De ce? Ce treabă ai tu? Dă golul acolo și dă. Vezi ce treabă, te rămâi. Bravo, Saro. Come on, don't give up.
Care mai de care o cară. Nu mai pasă. Mai repede. Hai, Rod. Hai, para a doua. Hai, Core, speram ca ta, Sori. După direcția, tot. Oh, make the pass. Bravo! Mai repede, Ball. Nice. Whee! For half a second he wasn't playing. The next second he was off and he's like, oh, I got a free kick next to the goal. This is stupid. Luca, stați lipiți! Stați lipiți! Stop shooting the man. Why it's gone? Gone! Gadma! Start shushing the police. Why? Maybe they're bad mouth. They bad mouth. Băi, Tudore, ajută-mă și tu dacă poți. Hai, cere pas. Vezi că ești foarte departe de minge. Stai puțin mai aproape, ești. Nu au cum să-ți dea de la distanța aia. Stai mai lângă fază un pic. Așa. Te calmezi. Ușor, ți-am zis să te calmezi. Pentru că face efort, risipă de efort. Mulțumesc! Osti, unde fugi jos din ea, să o ajuți? Cum să-ți dea pas de 200 de metri așa? Bună pasă, Tudor! No, Eric, va veni liber. Cere pas, mă. Cere pas, Tudor. Urcă Tudor! Cine la acțiunii scordate? Bravo, Osti! Bagă-te cum și stai pe o parte, dă-i pe laterala să se ducă în aur, să se ducă în aur. Să-i da centri să-i faci așa. Acum de la gândit ce am vrut. Și am vrut acum. So, Mando is there? Yeah. Georgie? Iran's also there.
Vlad is there? Braxton? Braxton is there. Braxton is there? Where? Oh, yeah, there. They're next to Mundo. Oh yeah, Braxton. Dylan? There. Grayson? There. Grayson? Hugo. Hugo, I can play next match. Hugo. Carmo Hugo. and Hannah. Next match? I can play this match. Carmo de la toți. Mamă, dar nu cred că și ea tot în alb sunt. Deschide la margine, Tudore. Nu i-ai dat Robi pas. Du-te și cheamă tot. Vino la noi, ești bravo. Deschide, calda, nu te grăbești. Atenție. Te întorci. Te calmezi, te calmezi. Bun. Fault, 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 fault. Get up. Sorry. Hai, Bine? în apă, Tudore. Da. Ruga asta, ruga. Hai, Aros, fața la O să joc. bat. Yes, with keys. Pas, pas, pas. Pas! Bravo, Tio! Cărăm ca să o dăm afară. O cărăm să o dăm afară. Nu mă, hai. Cabra, hai. Aron, nu da centrat. Bravo! Mergi cu faza, așa. Switch! Costin, ai grijă la... Hai, Tudor, mergi cu faza. Trage de tine. Cere mingea. Așa. Ieși că e la... Bun. Te liniștești. Bun. Mergi. Păi, de ce ai rămas pe loc, Tudor, acum? Hai, Matei. Da, da. Bravo. Stai dreapta. Răsuflă. Calm. Respiră. Costin, este ok? Respiră pe nas, mă. Pe nas. Eu, breathe in. Așa. Gata. Mergi, să mergi cu faza. Yes, Costin. Huh? Change? Okay, let's go. Left mid. Cere pas. I take corner. Acționează! Du-te, Santi! Du-te! Bravo, în fața porții! Bravo, Santi! Uite, pun și eu să fac. Așa, Tudor. Așa, Robi, da. Hai, Chris! Peste, peste. Bravo, Piatra. Bravo, Chris! Hai, Tudore, stai și tu mai spre centru undeva. Așa. Nu iese, iese. Tudor, ești cam departe. Tu. Hai, trebuie să prindești tu. Constantinos! Constantinos! Hai, vino să-ți leg cu pantoful.
Da, hate. Bravo, Patrick! Am jucat bine. Nu? E bun, să vezi și Extraordinar! Bă, dar du-te bă acasă! Conservația foc. Patrick, Dacă obosește așa, nu e de bine. la poartă. Nu mai puțin, mai puțin. Chiran, să nu intri în careu. Să nu intri în careu. Stai pe linie acolo. Vrei să lume? Sure? Bravo, Patrick! Bravo, Patrick! Maybe last 5 minutes. Last 5 minutes you'll switch with Salome or the defender, and those 2 minutes switch with Luca will be striker. You're not helping me if you're upset because you received 5, 10 goals. I don't care about you receiving goals. You receive all the match goals. Okay, it's not your fault. If I'm not telling you something, you don't be upset, okay? Just play. Do your game. You're very good in goal. Luca! Luca! Spre tușă, Luca! Nu în centru! Dar ce ușor e de la o parte și că este în drumă. Bravo, Santi! Așa, mă, Luca, mă, așa. Hai, Kaylan! Hai, Kaylan! Bravo, Kaylan! Hai, Bogdan, hai! David, mai atent, David, mai atent! Hai, Kaylan, hai, Kaylan! Sus! Bro's literally wearing a shin guard and thinks he... Așa e, Kaylan, așa e, joacă. Stai cu fața la joc. Literally wearing a shin guard. Ai făcut atac întârziat, l-ai lovit. Like, bro, how does that hurt? You guys are so dramatic. Stai în stânga, spre stânga, Kaylan, spre stânga, spre stânga, acolo. Hai, spre stânga, Kaylan, haide, haide, haide! Așa, Buki, bravo! Iane, gol! Paul. Atacă mingea aia! Ieca! Trezește-te, că nu date n-aveți! De acolo, trebuie să la potență. Salome, Salome. Nu, lasă pe bate, lasă pe bate. Du-te în care o pile. Du-te la aproape, nu vezi la offside. Watch offside, Santi, aveți du-te la offside. Adică studiat. Bravo, hai Kaylan! Bravo, bravo Kaylan! Bravo, Patrick! Bravo! Bravo! Pas! Pas! Bravo! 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 Good Salome! Lasă bomba! No, no, Salome, you! Salome, you! Bravo! Bravo! Pas! Hai, Luca! Bravo, Santi! Bravo, Santi! Pas! Dar, pas! Hai, Sant! Bravo, Vuki! Pas! Hai, Santi! Nu mai jucăm nimic, mai facem! Yes, Vuki! Hai, Salome! Bravo, Santi! Salome! Luca! Luca! Salome! Salome! Luca! Kaylan got a yellow card. Kaylan just got a yellow card.
Ia apărătoare. Bravo! Look at this. Like 33. No, what? 30. No, it's like 12. 12. What do you mean 12? I like your... Let me guess. I just have no clue. This goalkeeper's name is Donna Huna. Donna Huna. Oh, I'm not kidding. Look. Remember when I did this to the kid who just went by? They did the same thing to Puck. No. Play on. For us? Shoot, like, I saw him reaching for his cookies, but that guy Grayson. He's looking buddy. That guy Grayson saw the rest of the I'm not kidding. Bro, I did the shoot to a kid that he went flying. It was a foul. And they did the same thing to Caught. Play on. It wasn't even an advantage because they had the ball. And here that was a clear foul. Which one break modes? Why did Caleb get a yellow? He didn't get a yellow. Did I get a yellow? I'm just saying that you that's you're playing in your position. Poți să-mi explici de ce a fost asta? La Budești, nu? When it was me and Patrick at the fence, like 10 goals, at the beginning here, like This is the other team there. Guys, I'm not kidding. I heard him say go up 20 times. And like 5 of the time, 5 out of the 20 times I went up, they split. Okay? And when I get to the ground, I'm gonna say, okay, you can say whatever you want after the game, but in the game, please shut up. Bianca! Please shut up. What? That was smooth. Now we lost our game. Austin scored a goal. Bravo, Lucuța! And his free kick, he was like, I do not. No, but I'm not kidding. Austin did this. No way. Curat! Întoarce! Așa! Haide, luptă! Exactly. If you score the equalizer, sure you can tell it. I don't know why some players. That was a second They have no shoulder. Like I'm the one that. Did you ever see me shoot? Bro, I'm not kidding. Did you ever see